Astăzi o să discutăm despre un cuplu de care dacă nu avem suficientă grijă, s-ar putea să ne distrugă liniștea de zi cu zi. Nu vă faceți griji. Nu o să vorbim despre un cuplu monden. Nu vom vorbi despre un oarecare cuplu, ci o să vorbim mai exact despre un cuplu pe care îl avem fiecare dintre noi în viața noastră. Acum, nu vă uitați la soț, la soție și să-i întrebați: mai locuiește cineva cu noi și eu nu știam? Pentru că nu despre asta este vorba. Cuplul despre care vorbesc este format din emoții și bani. Încă de când eram copii, jonglam cu emoțiile în așa fel încât să obținem ce ne doream de la părinții noștri, de la frații noștri, mai pe scurt, de la persoanele din jurul nostru. Dacă ar fi să te gândești acum la un moment din copilăria ta, când ai folosit emoțiile pentru a obține ceva de la o persoană din jurul tău, cum s-a petrecut acel moment? Ce emoții te leagă acum de acel moment? Te-a făcut să râzi? Te-a făcut să te simți rușinat? Te-a făcut să îți dorești să mai retrăiești acel moment măcar o dată? Ei bine, dacă banii pe unele persoane le mai părăsesc din când în când, țin să vă anunț că emoțiile nu o fac. Acum am o întrebare pentru voi. Vă place matematica? Mie, sincer, nu. Însă vom vorbi astăzi de câteva ecuații care fac parte din viața noastră. Avem prima ecuație. Acțiunile necesare plus emoțiile pozitive egal aducerea de rezultate și respectiv de bani. Cea de-a doua ecuație pe care o avem și vom discuta astăzi despre ea este acțiuni necesare plus emoții negative egal muncă asiduă. Mai departe, avem bani puțini sau deloc. Cea de-a treia ecuație este lipsa acțiunilor necesare plus emoții negative egal întârzierea obținerii banilor. Iar cea de-a patra este lipsa acțiunilor plus emoții pozitive rezultă visarea cu ochii deschiși și totodată lipsa rezultatelor, respectiv a banilor din viața noastră. Hei, acum nu mă întrebați de unde le știu. Adevărul este că am trecut prin fiecare etapă. De aceea, aș vrea să discutăm despre fiecare etapă în parte, însă, de data asta, vreau să o iau de la final către început. Așa că, hai să începem cu finalul. Însă, o voi face într-un mod diferit. Pentru că atunci când eram copil și eu făceam vreo boacănă, tatăl meu nu mă certa, ci mă lua lângă el și îmi spunea o poveste din care să trag eu povață. Exact acest lucru o să fac și eu. O să vă iau lângă mine și o să vă spun câte o întâmplare din viața mea pentru fiecare ecuație în parte. Avem ultima pe lista noastră, lipsa acțiunilor plus emoții pozitive rezultă visarea cu ochii deschiși și totodată lipsa rezultatelor, respectiv a banilor din viața noastră. Așa că hai să începem cu prima întâmplare din viața mea, care este legată de această ecuație. Sunteți pregătiți? Atunci, hai să începem. Această întâmplare a fost în urmă cu 7-8 ani, când eram în Anglia și stăteam de vorbă cu o prietenă foarte bună. Cu ea discutam orice și mai ales ideile pe care le aveam. Ne făcusem un obicei. Lunea ieșeam la cafea și petreceam timp împreună. Așa că la o ieșire pe care am avut-o cu Angie, pentru că așa o cheamă pe prietena mea, i-am spus că mi-a venit o idee. Era o idee despre cum să-mi dezvolt propriul business, despre cum să încep să vând parfumuri și să nu mai fiu nevoită să muncesc. Ea atunci m-a încurajat. Mi-a spus, da, cred că este o idee foarte bună. Testează-o. Exact asta am făcut. Am testat-o. Povestea despre această experiență o să vă detaliez puțin mai târziu.
Așa că, dacă sunteți curioși să știți cum s-a decurs totul, mai așteptați puțin. A trecut apoi încă o săptămână și a venit din nou luni, iar eu iar m-am văzut cu prietena mea. Atunci când ne-am întâlnit, ea m-a văzut din nou foarte entuziasmată, așa că m-a întrebat: ei bine, cum îți merge cu business-ul tău? Atunci i-am răspuns: îți povestesc puțin mai încolo și de acest lucru, însă vreau să spun că am o nouă idee. Ea s-a uitat un pic mirată la mine și după o pauză destul de lunguță, spune eu, mi-a zis: ok, spune-mi ideea pe care o ai. Atunci am zis: Angie, o să fac foarte, foarte mulți bani. Ea s-a uitat la mine, mi-a zâmbit și aștepta să-i spun: Angie, am o super idee. Știi că prietenele noastre se vaită tot timpul că au dureri de spate, că nu au timp să se relaxeze și lucruri de genul acesta. Ea m-a aprobat din cap. Angie, ideea pe care eu o am o să mă facă bogată. Este o idee genială. O să ajute toate femeile de la noi din oraș. Iar pe mine mă va ajuta să obțin bani. Angie încă era mirat și încă aștepta să-i spun ideea, așa cum cred că așteptați și voi. Atunci i-am zis: Angie, o să mă duc să fac masaj de relaxare tuturor femeilor din orașul nostru. Ele o să fie fericite și relaxate, eu o să fiu fericită și bogată. Încurajarea ei de data asta a venit cu o mică întârziere, însă a venit. Apoi, după alte discuții pe care le-am mai avut, ne-am ridicat, am plecat spre casă, iar eu aveam un zâmbet imens, de parcă descoperisem America. A mai trecut o săptămână, a venit din nou luni și m-am văzut din nou cu Angie. Zâmbetul nu-mi dispăruse, ba chiar parcă era mult mai puternic. De ce? Ai ghicit. Aveam o nouă idee. Așa că de îndată ce ne-am așezat la masă, prietena mea m-a întrebat. Ea spune: Victoria, care este ideea de săptămâna aceasta? E normal, e luni, așa că tu ai o nouă idee. Și fără să stau prea mult pe gânduri, am început să-i povestesc. O să deschid un nou business. O să ofer servicii pentru călcat, cu livrarea lor în maxim 48 de ore de când ne-am luat. O să fie un super business. De data asta, Angie nu s-a mai putut abține și a bufnit în râs. Deci, am avut dreptate. E luni, așa că tu ai o nouă idee. Însă, aș vrea să te întreb ceva. Cum ți-a venit ideea cu business-ul pentru călcat? Fără nici cea mai mică ezitare, am început să-i spun. Păi, aseară când îmi călcam lucrurile, mi-am dat seama că mie îmi place foarte mult să calc, așa că de ce să nu fac bani în asta? Angie încă râdea și a continuat să-mi spună. Stai puțin să văd dacă am înțeles bine. Deci, dacă tu mâine mergi la o zi onomastică și cumperi un buchet de flori pentru o prietenă de-a noastră, sunt toate șansele ca luna viitoare să vii să-mi spui că tu începi să vinzi flori. Așa este? Apoi eu i-am răspuns cu același entuziasm. Exact așa este, Angie. Sunteți curioși să știți ce am învățat după acea experiență? Ce am învățat după acea experiență a fost că am cele mai bune idei din lume și sunt genială și modestă. Și creez o oportunitate acolo unde alții văd o problemă. Bineînțeles că nu am învățat doar asta. Și cea mai importantă lecție a fost faptul că degeaba ai o energie grozavă și niște idei geniale dacă nu faci acțiuni în sensul acela. Poate vă întrebați dacă apucam să testez acele idei pe care le aveam. Răspunsul este da, le testam pentru o săptămână. Până venea o altă idee. Produceam bani în săptămâna respectivă? Da, însă nu suficienți. Pentru că atunci când aveam primele rezultate, eu mă duceam să scot din rădăcini ceea ce crescuse pentru a planta altceva. Așa că
săptămâna aceasta plantam grâu, cealaltă ovăz, cealaltă porumb, iar la final, când cei din jurul meu strângeau recolta, eu nu aveam ce să strâng. Următoarea ecuație este lipsa acțiunilor necesare plus emoții negative egal întârzierea obținerii banilor. Aici pot să vă povestesc o perioadă din viața mea în care lăsasem toate ideile deoparte. Era o perioadă în care nu făceam foarte multe lucruri. Energia mea era tot timpul jos și simțeam nevoia să dorm foarte mult pentru că așa credeam că trece timpul mai repede. Ați ghicit. Eram în depresie. Eram la pol opus față de întâmplarea trecută. Parcă nu aveam energia necesară nici să mă ridic din pat, nici să mă aranjez. Nu voiam să interacționez cu absolut nimeni. Credeți că făceam vreun ban? Nu. Pentru că la vremea aceea nu aflasem că era un proiect care te plătea pentru că dormeai. Așa că pe mine nu mă plătea nimeni pentru faptul că dormeam și amânam lucrurile. Și aici vreau să rămâneți cu două idei. 1. Dacă amânăm un lucru, tot trebuie să-l facem la un moment dat. De aceea spunem că îl amânăm, ci nu că îl anulăm. Așa că mai bine îl facem la momentul la care trebuie făcut. Și 2. Lipsa rezultatelor poate să ne scadă energie. Nu avem energie, nu avem starea necesară să facem acțiunile necesare pentru a avea rezultate. Așa că se creează un cerc vicios. Haideți să nu lăsăm să se formeze, ci să trecem la acțiune, indiferent de starea noastră. Deoarece, când vom avea rezultate, ne va crește energia și așa vom vrea să facem mai multe lucruri. Uneori e bine să ne ignorăm emoțiile și să trecem la acțiuni. Următoarea ecuație pe care o avem este acțiuni necesare plus emoții negative egal muncă asiduă. Mai departe avem bani puțini sau deloc. Aici am o întâmplare foarte interesantă. Colaboram cu o companie unde am fost fascinată de tot ce se întâmplă acolo. Mi se părea că totul pare atât de ușor, că e floare la ureche să faci orice. Până când am început să lucrez și să fac acele acțiuni necesare. Lucram foarte mult. Aveam 30 de persoane în echipă. Mă ocupam de tot. Lucram de dimineață până seara târziu. Și când spun seara târziu, cred că aș putea să spun chiar dimineața de vreme. Pentru că aveam întâlniri cu persoane din echipa mea și la 3 dimineața. Erau zile când lucram și 20 de ore. Atunci când lucram 12 ore, parcă era part-time. Era totul bine planificat, lucram cu echipa, dezvoltam un proiect foarte mare împreună. Însă, minusul pe care îl aveam atunci era faptul că eu emoțional nu eram foarte ok. Eram într-o perioadă în care era să-l pierd pe tata, așa că noaptea stăteam să-l supraveghez pentru a putea ca mama mea să se odihnească și ziua munceam. La acea companie se punea presiune pe mine și mi se spunea: ok, sunteți o echipă mare, lucrați foarte mult. Unde sunt rezultatele? Iar pentru a avea rezultate, mai ales că mă ocupam singură de dezvoltarea a 30 de persoane, necesită timp. Atunci când, în ziua în care erau scoși în față cei mai buni din echipă, ceilalți erau scoși în față pentru câți bani au produs, iar eu pentru cât de mult am muncit. Așa că atunci când am tras linie și am văzut că, deși munceam foarte mult, pentru că aveam o energie joasă, banii nu erau pe măsura muncii, am decis să schimb ceva. Așa că am început să lucrez la a-mi ridica nivelul de energie și așa am ajuns la ecuația din topul nostru. Acțiunile necesare plus emoțiile pozitive ne aduc bani. Aici este cea mai fericită întâmplare dintre toate. Dacă în ultima întâmplare despre care am discutat, vă spuneam că munceam foarte mult, însă răsplata financiară nu era pe măsură, se spune că dacă nu măsori, nu ai cum să îmbunătățești. Asta am făcut și eu atunci când munceam foarte mult și nu aveam rezultatele financiare favorabile. Am făcut un calcul și după 2 ani de muncă,
între 12 și 20 de ore pe zi, am avut un venit mediu anual de 800 de lei pe lună. Sună promițător, nu? Așa că am început să schimb lucruri. Am început să investesc în mine, să fiu atentă la emoțiile mele, la acțiunile pe care le fac și așa am ajuns de la un venit de 800 de lei lunar ca medie. Și apropo, asta era media, pentru că erau luni în care chiar dacă lucram, nu făceam niciun ban. Parcă sună și mai bine acum, nu? Am ajuns, din punctul acela, am ajuns să urmez cursuri de câte 3.000 de euro fiecare. Am investit în doar 2 luni 6.000 de euro în cursuri pentru dezvoltarea mea. Ce s-a schimbat? Modul de a acționa și energia pe care o am. De multe ori știm ce trebuie să facem, însă nu trecem la acțiuni. Este important să învățăm această ecuație și să fim conștienți de stările noastre, dacă ne dorim cu adevărat să avem bani și rezultate în viețile noastre. Aș vrea acum să fac o analogie. Dacă e să ne imaginăm că plecăm la drum și sunt 2 șoferi, dacă unul dintre ei nu vrea să conducă, dar vrea să ajungă la o destinație specifică și diferită față de celălalt șofer, acesta nu va ajunge dacă nu este dispus să conducă. Exact așa suntem și noi cu emoțiile. Dacă nu le conducem noi pe ele, le conduc ele pe noi. Așa că, în final, vreau să vă las cu un exercițiu. Ia chiar acum o foaie de hârtie, împarte-o în 2 și scrie în stânga momentele în care emoțiile pun stăpânire pe tine. De exemplu, poate atunci când, nu știu, vezi o rochie frumoasă și vrei să o cumperi. Poate atunci când te sună prietenii să ieșiți în oraș. Poate atunci când vrei să-ți cumperi ultimul model de telefon, chiar dacă bugetul nu îți permite acest lucru. Scrie absolut tot ce îți vine în minte. Iar apoi, pe cealaltă jumătate, scrie ce o să faci atunci când acele lucruri se vor întâmpla. Einstein spunea că teoria nebuniei este să faci același lucru din nou și din nou și să te aștepți la rezultate diferite. Haideți să creăm propria noastră teorie a prosperității de data asta, făcând lucrurile necesare și făcându-le cu energia pozitivă pentru a avea rezultatele dorite în viața noastră. Apropo, vă aduceți aminte că puțin mai devreme v-am spus că o să vă detaliez ce s-a întâmplat cu business-ul legat de parfumuri și cum a decurs acesta. Vă aștept în următorul video să vă povestesc.